Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Eu sunt Kivi. Iar eu sunt Ana. Iar acesta va fi un episod de off-road. Aproape off-road. Înainte de a începe vrem să mulțumim sponsorului nostru DMSauto4x4.ro care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. De ce zicem aproape off-road? Pentru că mergem la off-road, doar că de data aceasta vom îmbina puțin utilul și plăcutul și vom merge la pădure, la adunat de lemne, la strâns de lemne, la cărat de lemne pentru bunicii mei. Noi am venit aseară de la Cluj, am venit pe cauciucuri de stradă, mă rog, aproape stradă, MT-uri. Vom pune rapid cauciucurile de noroi și ne îndreptăm spre bunicii mei din zona Giurgiu, Hunedoara. Cumva bunica a văzut câteva episoade din vlogurile noastre și a zis: de ce nu veniți și voi cu mașina la pădure la noi să ne ajutați să coborâm niște lemne? Și am zis bine, o să găsim un weekend liber. Și uite că am găsit weekendul în care nu am avut niciun eveniment, iar vremea s-a răcit un pic și nu mai e foarte confortabil să ieșim cu cortul. Așa că am zis să profităm de acest weekend liber și să venim să-i ajutăm pe bunici. La treabă! Când l-am cunoscut pe Kivi și i-am cunoscut într-un final și familia, am mers la bunicii lui și chiar îi spuneam atunci că n-am avut ocazia niciodată să ajut la un fân, să mut un lemn. Eu am bunici la 20 de kilometri de Brașov, în Râșnov, dar acolo la țară nu este ca la țară aici. Îi spuneam cât de tare m-ar bucura lucrul acesta. Am fost până acum de 2 ori și acum este a 3-a oară când mergem la lemne. Am reușit să schimbăm cauciucurile și pornim la drum. După doar o oră am reușit să punem cele 4 cauciucuri de noroi sus. Tata deja a plecat spre pădure. Ne-a zis că e un pic mai dificil accesul. Să vedem și ce înseamnă mai dificil accesul. Avem 20 de km până acolo în care vom merge cu 50 la oră pentru că nu avem direcția făcută, iar volanul ne face așa. Și pentru că tata m-a speriat un pic că este inaccesibil în pădure cu remorca, mergem să vedem exact care este situația și până unde se poate ajunge. Dar pentru asta mergem prima dată cu Toyota, fără remorcă. Hai că poți, iubitu! Vrei să ridici mașina? Și cu ocazia asta facem un pic încălzirea pentru abrudul de săptămâna viitoare. Și pentru că tot n-am apucat să testez la o răștie la cupă cauciucurile, le testăm acum. Dacă crezi că te descurci, da? Atunci noi ne apucăm să le scurtăm. Și cum prietenii la nevoie se cunosc, a venit în ajutorul nostru și Paul Peștișan, zis Pești, pe care îl cunoașteți din episodul Cheile Glodului, cu care ne-am pierdut pe drum. Iar pe tata Kivi îl cunoașteți din episodul cu explozia cauciucului de pe autostradă. E același. E același episod. Mergem după remorcă. Kivi susține că poate fi adusă până aici. Problema nu e de adus până aici, problema e de coborât. Tata zice, și sper să nu aibă dreptate, că este foarte umed solul și nu am avea foarte mult control pe coborâre, mai ales că acea remorcă are mici probleme la sistemul de frânare. Vedem cât de mult ne încurcă. Prima tură nu o să încărcăm așa de tare remorca, bine, oricum nu o să o încărcăm în general foarte tare, dar o încărcăm un pic mai puțin decât am vrea să punem în mod normal. Să vedem cum se comportă pe solul acesta care este ușor umed.
Adică ușor umed, fleașcă, terci plin de noroi. Nu noroi problema, ci faptul că este plin de frunze și se alunecă destul de tare pe frunzele astea. Și puneți în partea de față. Și un pic înclinată și se duc întotdeauna un pic. Și după o lună care merge să lasă în partea Templu se văd perfect atâta de deasă încât nu intră gram de lângă. Trebuie așa așezat încât să nu permite balans. Dă din forță l-a ridicat! Păi din forță, că n-ai cum altfel. La vlog! Da? Deci, perfect! Vei? Bun, asta merită. E bun. Acum atrag băieții frâna remorcii. Încă nu, dar vine, e ok. Dă-i. Acum. Și iată, ne ajungi în fața casei bunicilor lui Kiwi. Ne gândim la o variantă mai rapidă și anume să aruncăm lemnele peste gard. De fapt, nu eu, că eu nici măcar n-am pus mâna tura asta, am apăsat numai pe buton să filmez, ci ei să arunce lemnele peste gard. Doar să nu omoare găinile. Sute, 1000. Exact ce spuneam de găini, dar acum nu cred că o să mai fie niciuna. Să mă ajutați la ce, la lemne? Haideți, mă spune ce unde. Am avut parte de un mic blocaj în trafic, pentru că în această zonă a țării și cred că peste tot la țară încă se mai practică trocul. Am impresia că domnul cu duba vine din Oltenia, de unde aduce varză și de aici pleacă cu lemne de foc. Asta este business-ul, asta este deal-ul de la țară, care încă se practică. A trebuit să stăm să descarce duba. Am încercat să-i ajutăm, n-am putut să-i ajutăm foarte mult, dar după ce au văgolit duba, ne-au lăsat să trecem, iar noi ne continuăm drumul spre tura 2, care sper să fie la fel de cu succes ca și prima tură și fără evenimente. Și pentru că am ajuns într-o zonă un pic mai aglomerată ca și copaci, adică sunt foarte deci copaci și ne este un pic mai greu să manevrăm remorca, mai ales că este alunecos pe jos, vom încerca să tragem copacii până într-o zonă de unde putem încărca mai ok remorca. Ana vă va arăta cum se trolează un copac către mașină, de data asta nu invers mașina către copac. După ea se freacă.
Dar practic să vine. Adună! Stai, stai! Go, be free, my love. La limită. Iubito! Vino înapoi! Nu tragi ca ursul. Stânga! Nu, dreapta! Dreapta, sigur, drept! Drept! Gata! Cred că am terminat pe astăzi cu transportul, cel puțin. Poate reușim mai târziu să le și tăiem o parte dintre ele. Dar a ajuns mama și când ajunge mama este mâncare. Foarte multă mâncare. Pește? Foarte multă. Nu, dar hai. Strategia este în felul următor. Chivi o să taie lemne acolo. Eu îi le voi căra lui Pești aici, unde Pești le crapă. Am ajuns și la finalul zilei și finalul acestui episod. Am reușit să schimbăm și cauciucurile, să ne pregătim pentru drumul de mâine către Cluj. A fost o zi interesantă, nu a fost o zi obișnuită. Am adus oarecum culisele pe scenă, v-am arătat o parte din viața noastră și ceea ce se întâmplă în afara orelor de vlog. Iar acum, pe final, obosiți, o să mergem să mâncăm o bună răsplătită pizza la prietenii noștri. Dorim să mulțumim sponsorului nostru, DMS Auto 4x4, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Ne poți susține și tu pe Patreon, să devii unul din patreonii noștri, sau ne puteți susține prin site-ul nostru www.cutreier.ro, unde puteți găsi articolele noastre, nu acestea, acesta e unul din modelele de probă, dar l-am luat pentru pădure la lemne. Iar până data viitoare, nu uitați like, share and subscribe.